Morganitul este o piatră care nu strălucește ostentativ, ci se duce lent, prin nuanțe fine, aproape diafane, ca o emoție abia rostită. Când lumina îl atinge, pare că se încălzește din interior, dezvăluind tonuri de roz pal, piersică sau somon, ca o amintire filtrată de timp. Morganitul nu este doar o piatră prețioasă, ci o stare, una de liniște, rafinament și echilibru subtil. În lumea mineralelor, el ocupă un loc aparte, acolo unde știința întâlnește poezia cristalului. Compoziția chimică și caracteristicile pietrei. Din punct de vedere chimic, morganitul este o varietate de beril, aceeași familie minerală din care fac parte smaraldul și acvamarinul. Formula sa chimică este B3, Al2, Si6, O18, un silicat de beriliu și aluminiu cu structură hexagonală, care permite formarea unor cristale bine definite, prismatice, adesea transparente și curate. Pe scara Mohs, morganitul are o duritate cuprinsă între 7,58, ceea ce îl face suficient de rezistent pentru bijuterii. Culoarea sa caracteristică, de la roz foarte pal până la roz intens cu reflexe de piersică, este determinat în principal de prezența manganului în structura cristalului. Concentrații diferite de mangan, precum și starea sa de oxidare, influențează intensitatea și tonul culorii. Uneori, pot apărea nuanțe de un violet fin sau somon, în funcție de condițiile geologice de formare. Morganitul poate prezenta și pleocroism, slab, ceea ce înseamnă că, privit din diferite puncte, poate afișa variații subtile de culoare. Din punct de vedere optic, este o piatră cu luciu sticlos, o bună transparență și o capacitate elegantă de a reflecta lumina atunci când este fațetată corect. Tăietura joacă un rol esențial în frumusețea morganitului, fiind adesea aleasă astfel încât să intensifice culoarea, nu neapărat focul. Cristalele naturale pot conține incluziuni fine, dar exemplarele de calitate gemologică sunt remarcabil de curate, ceea ce contribuie la aspectul lor aerat, aproape eteric. Formarea geologică și răspândirea în natură. Morganitul s-a format în adâncurile Pământului în condiții geologice speciale, acolo unde magmele bogate în beriliu au avut timp să se răcească lent. El apare în principal în pegmatite granitice, unele dintre cele mai spectaculoase medii de cristalizare din natură, cunoscute pentru cristalele lor mari și bine conturate. Aceste pegmatite s-au format în etape târzii ale activității magmatice, când elementele rare, precum beriliul și manganul, s-au concentrat suficient pentru a da naștere varietăților colorate de beril. Vârsta morganitului este, în multe cazuri, de ordinul sutelor de milioane de ani, unele zăcăminte fiind asociate cu formațiuni geologice extrem de vechi. Cristalele s-au dezvoltat lent, într-un echilibru delicat între presiune, temperatură și chimia fluidelor hidrotermale, ceea ce explică puritatea și claritatea lor remarcabilă. În natură, morganitul nu este extrem de abundent, dar nici excepțional de rar. Se găsește în mai multe regiuni ale lumii, însă doar unele zăcăminte produc cristale de calitate gemologică. Printre cele mai cunoscute surse se numără Brazilia, unde au fost descoperite exemplare mari și intens colorate, Madagascarul, renumit pentru nuanțele delicate și claritatea ridicată, Afganistanul și Pakistanul, unde cristalele pot atinge dimensiuni impresionante, precum și Statele Unite, în special California. Alte apariții importante se regăsesc în Mozambic și Namibia. Deși nu este la fel de celebru precum smaraldul sau acvamarinul, morganitul este din ce în ce mai căutat, mai ales în ultimele decenii. Popularitatea s-a crescut pe fondul preferinței pentru culori pastelate, naturale și pentru pietre care exprimă rafinament discret. Este dorit în special de cei care caută o alternativă elegantă și mai accesibilă la pietrele prețioase clasice, fără a face compromisuri majore la capitolul frumusețe. Utilizări și domenii de aplicare. Cea mai importantă utilizare a morganitului este în bijuterii, unde este apreciat pentru culoarea sa caldă și transparența ridicată. Este frecvent fațetat pentru inele, cercei, pandantive și brățări, iar dimensiunile generoase ale cristalelor permit realizarea unor piese spectaculoase, cu impact vizual puternic. Tunurile sale delicate îl fac potrivit atât pentru bijuterii contemporane, cât și pentru creații cu aer de epocă sau romantic.
În afara bijuteriilor, morganitul are o prezență mult mai limitată. Ca varietate de beril, poate avea unele aplicații tehnice similare berilului comun, însă acestea sunt rare și nu reprezintă principalul său domeniu de interes. Valoarea sa estetică depășește cu mult utilitatea industrială, motiv pentru care cristalele de calitate sunt păstrate aproape exclusiv pentru scopuri decorative și gemologice. În formă brută sau șlefuită minimal, morganitul este uneori utilizat ca element decorativ sau ca piesă de colecție, mai ales atunci când cristalul este bine format și prezintă o culoare naturală atractivă. Astfel de exemplare sunt apreciate nu doar pentru frumusețea lor, ci și ca dovezi ale proceselor geologice lente și precise care le-au creat. Zone de exploatare, zăcăminte importante și context gemologic. Zăcămintele de morganit sunt strâns legate de marile arii de pegmatite ale lumii, acele regiuni geologice unde elementele rare s-au concentrat suficient pentru a permite formarea cristalelor mari, curate și bine colorate. Deși morganitul este prezent pe mai multe continente, doar câteva zone au oferit, în mod constant, exemplare de calitate gemologică superioară, capabile să susțină interesul pieței internaționale. Brazilia ocupă un loc central în istoria morganitului. În statul Minas Gerais din Brazilia, una dintre cele mai bogate regiuni mineralogice de pe glob, au fost descoperite unele dintre cele mai frumoase cristale de morganit cunoscute. Aici, culoarea tinde să fie caldă, echilibrată, cu tonuri de roz piersică sau roz somon, iar cristalele pot atinge dimensiuni impresionante. Abundența relativă a materialului brazilian a contribuit decisiv la popularizarea morganitului în secolul al XX-lea, făcându-le accesibil pentru bijuterii de mari dimensiuni și pentru creații îndrăznețe. Madagascarul este o altă sursă majoră, apreciată mai ales pentru claritatea excepțională a cristalelor. Morganitul din această regiune are adesea nuanțe mai deschise, foarte curate optic, ceea ce îl face ideal pentru tăieturi fine și elegante. Deși volumele extrase sunt mai reduse decât în Brazilia, calitatea constantă a menținut Madagascarul în prim planul pieței gemologice. Afganistanul și Pakistanul, în special zona munților Hindu Kush, sunt renumite pentru cristalele lor spectaculoase, care pot apărea sub formă de prisme mari, bine definite. Aceste regiuni produc morganit cu o culoare uneori mai intensă, iar exemplarele brute sunt extrem de căutate de colecționari. Exploatarea este însă dificilă, adesea artizanală, iar accesul limitat face ca aceste pietre să ajungă mai rar pe piață. În Africa de Sud-Est, Mozambic și Namibia au devenit, în ultimele decenii, surse importante de morganit. Aici se extrag cristale cu o paletă variată de nuanțe, de la roz foarte pal până la tonuri mai saturate, contribuind la diversificarea ofertei globale. Statele Unite, în special California, au un rol istoric mai degrabă decât comercial, fiind locul unde au fost descoperite unele dintre primele exemplare documentate științific. Din punct de vedere al statutului gemologic, morganitul a avut o evoluție interesantă. La începutul secolului al XX-lea, odată cu descoperirile din California, piatra a fost studiată și clasificată ca varietate distinctă de beril. Denumirea s-a fost stabilită în onoarea lui J. P. Morgan, mare colecționar și susținător al științelor naturale, într-o perioadă în care muzeele și instituțiile gemologice începeau să organizeze riguros clasificarea pietrelor prețioase. Această recunoaștere oficială a fost susținută de comunitatea gemologică internațională și consolidată ulterior prin standardele stabilite de institute precum GIA, care au definit clar criteriile de identificare, culoare și tratament. Abundența relativă a morganitului, comparativ cu alte pietre prețioase, a influențat valoarea sa pe piață. Nu este o piatră rară în sens strict, dar exemplarele cu culoare intensă, uniformă și fără incluziuni vizibile sunt semnificativ mai rare și, implicit, mai apreciate. De-a lungul timpului, disponibilitatea unor cantități mai mari nu i-a diminuat statutul, ci a consolidat identitatea ca piatra eleganței accesibile, situată între exclusivitate și rafinament pur. Astfel, morganitul ocupă astăzi un loc stabil în gemologia modernă, nu ca o curiozitate, ci ca o piatră cu zăcăminte bine documentate, o istorie clară a exploatării și un statut recunoscut de marile instituții gemologice ale lumii. Istoria morganitului și exemplare faimoase.
Spre deosebire de pietrele prețioase cunoscute din antichitate, morganitul are o istorie relativ recentă, dar bine documentată, care aparține epocii moderne a gemologiei. Deși cristale de beril roz au existat în natură dintotdeauna, ele nu au fost recunoscute și diferențiate clar ca varietate distinctă decât la începutul secolului al XX-lea. Înainte de acest moment, astfel de cristale erau adesea confundate cu alte cristale de beril deschise la culoare sau erau considerate simple curiozități mineralogice, fără o identitate proprie. Momentul decisiv din istoria morganitului are loc în anul 1910, când geologul și gemologul George Frederick Kunz, una dintre cele mai influente figuri ale gemologiei americane, analizează cristale de beril roz provenite din California. Kunz, care era la acea vreme gemolog șef pentru Tiffany & Co. și un susținător activ al muzeelor și colecțiilor științifice, propune ca această varietate să primească numele de morganit, în onoarea lui J.P. Morgan. Acesta nu a fost ales pentru vreo legătură directă cu piatra, ci pentru rolul său major în sprijinirea cercetării științifice și în îmbogățirea colecțiilor mineralogice ale unor instituții precum Muzeul American de Istorie Naturală din New York. Această denumire a marcat oficial intrarea morganitului în literatura gemologică și în clasificările academice. De aici înainte, piatra începe să fie studiată sistematic, atât din punct de vedere chimic, cât și optic, iar proprietățile sale sunt clar delimitate față de alte varietăți de beril. În primele decenii după recunoașterea sa, morganitul a rămas în mare parte o piatră de colecție, apreciată de mineralogi și de cunoscători, dar relativ rar întâlnită în bijuterii. Abia după descoperirile majore din Brazilia, în special în regiunea Minas Gerais, morganitul începe să fie disponibil în cantități suficiente pentru a intra pe piața bijuteriilor. Aceste descoperiri au permis realizarea unor pietre fațetate de dimensiuni mari, ceea ce a schimbat radical percepția asupra sa și l-a transformat într-o piatră dorită pentru creații spectaculoase. În ceea ce privește exemplarele faimoase, morganitul nu este cunoscut printr-o singură piatră legendară, precum diamantul Hope sau rubinul Timur, ci printr-o serie de cristale remarcabile păstrate în colecții muzeale. Unele dintre cele mai impresionante exemplare provin din Brazilia și sunt expuse în muzee de istorie naturală din Statele Unite și Europa. Aceste cristale brute pot atinge dimensiuni de 10 de centimetri și cântăresc mai multe kilograme, fiind apreciate pentru culoarea lor naturală și claritatea neobișnuită. Un exemplu notabil este un cristal de morganit roz pal din colecția Muzeului American de Istorie Naturală, care ilustrează perfect calitatea pegmatitelor californiene și braziliene de început de secol 20. De asemenea, Institutul Smithsonian deține mai multe exemplare de beril roz și morganit fațetat, utilizat atât în scop expozițional, cât și educativ, pentru a ilustra diversitatea berilului și evoluția tăieturilor gemologice moderne. Pe plan cultural, morganitul a început să câștige vizibilitate mai ales în a doua jumătate a secolului al XX-lea, când designul bijuteriilor s-a orientat către pietre mai luminoase, mai mari și mai accesibile decât diamantele sau smaraldele clasice. Astfel, morganitul a devenit simbolul unei eleganțe moderne, fără încărcătura istorică grea a pietrelor regale, dar cu identitate proprie, legată de rafinament și sensibilitate estetică. Astăzi, morganitul este privit ca o piatră a epocii contemporane, cu istorie clară, bine documentată, susținută de instituții gemologice majore și de muzee de prestigiu. Departe de a fi un simplu trend, el reprezintă rezultatul unei întâlniri reușite între descoperirea științifică, disponibilitatea geologică și gustul estetic al lumii moderne. Perspectiva ezoterică, simbolism și credințe asociate. În plan ezoteric, morganitul este considerat o piatră inimii rafinate, nu a pasiunii aprinse, ci iubirii conștiente, calme și profunde. Energia sa este descrisă ca fiind blândă, constantă și vindecătoare, acționând lent, dar stabil, asupra emoțiilor. Nu provoacă transformări bruște, ci încurajează deschiderea treptată, acceptarea și armonizarea sentimentelor interioare. Morganitul este asociat în mod tradițional cu chakra inimii, pe care se spune că o susține printr-o vibrație delicată, lipsită de agresivitate. În această perspectivă, piatra ajută la dizolvarea tensiunilor emoționale vechi, a fricilor legate de atașament și a blocajelor afective acumulate în timp.
nu este văzut ca un cristal al dramatismului emoțional, ci ca unul al maturizării sufletești, al relațiilor construite pe încredere, răbdare și sinceritate. În tradițiile moderne de cristaloterapie, morganitul este adesea asociat cu ideea de iubire necondiționată, nu în sens idealizat, ci ca o formă de echilibru între a oferi și a primi. Se spune că ar ajuta purtătorul să-și înțeleagă propriile limite emoționale și să le respecte, favorizând relații mai clare, mai stabile și mai armonioase. De aceea, este uneori recomandat persoanelor care au trecut prin experiențe afective dificile sau care caută să-și redefinească modul de a relaționa. Din punct de vedere energetic, morganitul este considerat un cristal cu frecvență joasă și constantă, ceea ce îl face potrivit pentru meditație, introspecție și lucrul interior. Se spune că ajută la calmarea gândurilor repetitive și la reducerea stresului emoțional, creând un spațiu interior de liniște și claritate. În acest sens, nu este un cristal al acțiunii, ci al reconectării cu sinele. În ceea ce privește curățarea energetică, tradițiile ezoterice recomandă metode fine, care să respecte natura sa delicată. Morganitul este adesea purificat prin expunere scurtă la lumina lunii, prin așezare pe cristale neutre sau prin intenție conștientă, evitându-se metodele agresive. Se spune că astfel își păstrează vibrația calmă și echilibrată. Astrologic, morganitul este asociat frecvent cu zodii precum Taurul, Racul și Peștii, semne sensibile, receptive și orientate spre lumea emoțiilor. Totuși, în practica modernă, el este considerat potrivit pentru oricine caută o armonie afectivă, indiferent de zodie, fiind mai degrabă o piatră a stării interioare decât a destinului prestabilit. În ansamblu, morganitul este privit, din perspectivă ezoterică, ca o piatră a vindecării emoționale discrete, a iubirii calme și a reconectării cu esența personală. Nu promite miracol, ci susține procesele lente, profunde și autentice, asemenea modului în care s-a format în adâncul pământului. Morganitul rămâne o piatră a discreției alese, nu a strălucirii ostentative. El nu-și impune prezența, ci o dezvăluie treptat, asemenea unei emoții care capătă sens doar atunci când este ascultată cu adevărat. Dincolo de compoziția sa, de istoria modernă și de locurile îndepărtate în care s-a format, morganitul vorbește despre echilibru, despre frumusețea care nu cere atenție, ci o primește natural. Într-o lume grăbită, el amintește de valoarea lucrurilor construite lent, cu răbdare, sub presiuni tăcute și timp îndelungat. Fie că este privit ca o bijuterie, ca un cristal al inimii sau ca o expresie a rafinamentului contemporan, morganitul își păstrează identitatea intactă, aceea unei pietre care nu impresionează prin forță, ci prin armonie. Astfel, morganitul nu încheie o poveste, ci lasă loc unei continuități, una în care știința, estetica și emoția coexistă în aceeași lumină blândă, roz, ce pare să nu se stingă niciodată.